Presupun că mă auzi acum. Ai un post de conducere bine plătit și ești praf. Ai interese personale și tragi din banii publici? Te pupă lumea în pulă că ai bani și ești un țăran cu 4 clase? Primești bani ca să difuzezi muzică de proastă calitate? Ai subt pula ca să scoți album? Îți lingi în cur șeful ca să ajungi un șef mai mic? Dă-te în gâtul mătii! Da. Suntem singurii care te futem în cutia limbii. Din instinct îți dăm la cap în fața mulțimii. Publicul strigă, muie CNA, Consiliul n-aude, preocupat să tragă bani și pili frâde. Când parlamentul ales nu e în stare să mă reprezinte, mi se rupe pula de cine este președinte. DJ-ul de radio e preocupat doar de audiență, când doar publicul ar trebui să dea licență. Spun asta, măsurându-mi curajul în inconștiență, căci între 84 și 2004 nu-i diferență. Dacă puterea mea stătea în pumni, vă trimiteam spre alte lumi și populam legate în ham azilul de nebuni. Când dați înapoi rămânem singuri, e de căcat. Sunt împăcat cu mine, noi măcar am încercat. N-am bani de dat actorilor care n-au loc în platou nici la cea mai obscură filmare. Dă-te în gâtul mătii, e replica vieții tale, când eu-mi va pula în bani, mașini, faimă și țoale. Acest vers e antistres, spune-l cât mai des, când dau la microfon, inevitabil mă distrez. Simpatizanții prostiei sunt la conducere, prostul gust provoacă ulcere când nimeni nu-l cere. Te întreb de ce folosesc o exprimare dură, sunt făcut de acea natură să te fut în gură. Presupun că mă auzi acum, dă-te în gâtul mătii. Dă-te în gâtul mătii, dă-te în gâtul mătii. Te luăm la pulă râzând oricum, dă-te în gâtul mătii. Dă-te în gâtul mătii, dă-te în gâtul mătii. Presupun că mă auzi acum, dă-te în gâtul mătii. Dă-te în gâtul mătii, dă-te în gâtul mătii. Te luăm la pulă râzând oricum, dă-te în gâtul mătii. Dă-te în gâtul mătii, dă-te în gâtul mătii. Pun 2 mâini la gură și spun pula mea, bombladon, lasă-mă să vorbesc, dă-te în zlobos. Bă, vorbește frumos. Că tot vine vorba ca astăzi să umplem morga, să ridicăm mâinile pentru al nostru maestru, domnul Marius Moga. Câți dintre voi știu că simplu cu crim e o jordeală nesimțită după autie sau fresh sau clean? Mă umplu de dragi. Bă, da taci. Bă, da mă lași, ce pula mea? Oricum își merită soarta de căcat. Atunci dai cu tropa în cap. Auzi, Ioane, n-ai respect nici pentru Horia Moculescu. Cum pula mea să am când eu credeam că s-a dus odată cu Ceaușescu? Nici pentru Păunescu. A susținut regimul comunist. Bă, tu mă bagi la pușcărie, dă-te-n pula mea de nesimțit. Hei, domnul DJ, să promovezi căcat, câți bani ți-ai? Paraziții de ce n-au loc pe radio, n-au bani sau sunt prea grei? Hei, te întreb de ce folosesc o exprimare dură, sunt făcut de așa natură să te fute în gură. Presupun că mă auzi acum, dă-te în gâtul mătii. Dă-te în gâtul mătii, dă-te în gâtul mătii. Te luăm la pulă râzând oricum, dă-te în gâtul mătii. Dă-te în gâtul mătii, dă-te în gâtul mătii. Presupun că mă auzi acum, dă-te în gâtul mătii. Dă-te în gâtul mătii, dă-te în gâtul mătii. Te luăm la pulă râzând oricum, dă-te în gâtul mătii. Dă-te în gâtul mătii, dă-te în gâtul mătii. Da. Adresăm acest promoțional, dă-te în gâtul mătii tuturor cârnaților care în trecut și-au suft-o cu abnegație. Amin.